Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să fac 24 de ore în culoarea verde. Deci hai să-i dăm drumul. Deci am ajuns în casă. Haideți să ne îmbrăcăm în culoarea verde. Hai să vedem ce pantalonaș ne-am putea lua culoarea verde. Nu știu, mi se pare, nu știu, e cam rară, fiindcă o mai văd pe YouTube. Acestea nu prea am văzut mai deloc pe YouTube, că și eu mă uit, câte vă dați seama, adică toată lumea se poate uita pe YouTube. Ok, și acum ne vom lua un tricou sau bluză verde. Ia să vedem, asta nu prea se potrivește, dar aceasta e mai bună, deci o vom lua, da, deci o voi lua pe aceasta. Să ne alegem o coafură și să mergem la salon. Ok, să vedem ce coafură să ne luăm. Cam aceasta, ne. Dar poate aceasta? Sau nu, nici asta. Nici asta nu-mi place. Dar asta. O coafură simplă, dar asta nu. Cred că voi lua coafura. Uite că deja e o coafură verde aici, două de fapt. Cred că o să iau asta, ne am acum. Cred că o vreau să pasă de acum. Da, fiindcă e și cute. Hai să ne dăm o față normală, adică cu ochi verzi. Să vedem dacă găsim, dacă nu, va trebui să o lăsăm pe asta, fiindcă nu prea are culori, gen. Ok. Nu găsesc. Asta ce față e? Nu. Am și uitat de fața asta, de ce mi-arată așa la ea? Nu găsesc față cu ochi verzi. Uite. Gata, am găsit. Wow! O să mergem în oraș să mâncăm o înghețată, să ne luăm mașina. Sau mai bine spus, ne luăm un ATV-ul că ăsta e verde. Wow! Ok, hai să mergem. Abia aștept să merg înghețată. Gata, uite, aici am ajuns. Stai să parchez aici. O să-mi iau cu mid-keep. Ok, hai să mergem. Ce bună e înghețata. Ok, mă uitam că mi se pare că am văzut pe cineva. Ok, deci acum vom merge la la Starbucks. Ok, ok, ce ciudat sunt pe aici. Deci vreau să-mi iau acea cocoașă. E delicioasă. Magnifică. Unde să merg eu acum? Am să merg într-un camping, sau? Ok. Deci, o să merg acasă mai bine, deci. Haideți să mergem acasă. Ok, o să parchez mașina fix. Aici, bine, ADV-ul, că nu e mașină. Așa. Stai aici, liniștit. E liniștit acolo. Ok, să merg acasă și să mă bag la somn. O să mă bag la somn. Și cam atât am văzut cu acest episod. Scrieți-mi în comentarii dacă o să vreți și să fac și cu culoarea albastră. Așa că, pe data viitoare, pa! Și dacă ai rămas până aici și n-ai plecat când am zis pa, să nu uiți să dai un like și un subscribe, să te abonezi. Acel butonaș să nu fie roșu, să fie gri. Pe data viitoare, acum, pa!